Liniște. Începem astăzi ședința din Guvern din Parlamentul European. Care, sau pe care, cum era? Care are ca temă banii pe care îi vom lua, pe care îi vom investi în viitor. Nu vă gândiți la prostii. Doctor, știe tot, ai cuvântul. Statisticile ne arată că peste 40% din... Și statisticile spuneau că Franța va câștiga campionatul mondial. Și uite că n-a fost așa. Și uite, așa pierzi bani la pariuri. Nu pot să spun că m-am pus pe plâns, dar mi-a câteva lacrimi. Și uite așa, n-ai ce face, ai mingea, dai la poartă. Dar la ce poartă? Că n-avem stadioane. Sportivule, nu era rândul tău, de ce întrerupe Iurea? Artistule, spune ceva. Voi sportivii vă plângeți din literalmente orice. Bacă aia, bacă, n-aveți fonduri. Sunteți efectiv Dumnezeu cu mila. Din cauza voastră, țara asta a ajuns în stadiu în care dacă te duci la 3 oameni pe stradă să întrebe dacă au văzut premiile Oscar, 2 din ei o să zic, da, a fost mișto la concert sâmbătă, mi-a plăcut, a fost tare rău. Da, sunt foarte de acord. Ce a ajuns țara asta? S-a dus pe apa sâmbetei. Copiii nu mai învață nimic, totul numai internet, monede. Nu înțelege nimeni nimic din ce zice acolo, mai bine taci. Mai multă gălăgie! Nu vedeți că majoretele astea stau aici și nu zic nimic? Să intre majoretele! Să vină felinele! Lăsați-mă cu prostiile voastre, mă descurc eu singur cu banii.